Sabatul este întreaga lege. Sabatul înseamnă tot. Pentru că conține cine-i Dumnezeu, conține cine sunt eu și conține relația între mine și El. Mai avem nevoie de mai mult? Sabatul sau pomul cunoștinței binul și răul e vreo diferență? Nu, e aceeași lege. E aceeași lege, pentru că există un singur păcat care putem face și anume să ne încredem în altcineva decât în Dumnezeu. Ăsta e singurul păcat. Și sabatul le conține pe toate. Sabatul este o semnificație. Când sora White scrie de sabat, scrie și de virus, dar noi n-am înțeles asta, pentru că n-am înțeles sabatul. Noi luăm sabatul și spunem că sunt 24 de ore. Sabatul nu sunt numai 24 de ore. Sabatul, cele 24 de ore, sunt un simbol al sabatului. Nu sunt sabatul. Dar noi am făcut din botez mântuire, nu din credința în botez. Am făcut din ceea ce se vede, am făcut acel lucru care credem că ne va mântui. Și așteptăm ca adventiști sabatul, îl așteptăm degeaba. El va veni, dar ziua va veni după ce fiecare și-a dat examenul pe semnificația sabatului, pentru că acolo se dă lupta, nu pe ziua de sabat. Când vine ziua de sabat, ea este pecetea că noi am biruit, pentru că sabatul este o pecete a biruitorului, dar nu aceluia care nu este încă în ordine, pentru că toți care suntem aici în sală călcăm sabatul, pentru că nimeni nu poate ține atât cât firea păcătoasă mai există. Sabatul și ținerea sabatului este că am ajuns la desăvârșire. Ăsta e sabatul și nimic altceva. Și dacă n-am înțeles aceasta și facem separare, zicem, apoi virusul și sănătatea și credința n-au nicio treabă împreună. Că una este de sănătate și asta e de religie. Ăștia s-au dat examenul pentru că n-au învățat nimic.